În continuare, o lucrare a unui compozitor cu care corul radio a avut de-a lungul anilor strânse legături artistice, Radu Paladi. Astăzi, la vârsta senectuții, Radu Paladi rămâne un nume emblematic pentru arta corală românească. Genul unde fantezia lui creatoare s-a manifestat în plenitudinea sa, acoperind practic întreaga paletă de curente și mijloace de expresie ale secolului ce tocmai s-a încheiat. Pentru această seară, corul radio și dirijorul său au ales o partitură din anul 1992, atât de fragedă, pe versuri de Mihai Eminescu. O minunată călătorie în lumea liricii însoțită de o muzică plină de inspirație care poate face să vibreze sufletul oricăruia dintre noi.